și frații din locul acesta. Amin, amin. La textul pe care l-am citit deja, mai citim două versete care se găsesc în Epistola lui Pavel către Romani, în capitolul 12. Citim versetele 9 și 10. Vă invit să deschidem Scriptura și în același timp să ne ridicăm împreună la citirea Cuvântului lui Dumnezeu. Versetele 9 și 10 din capitolul 12 din Epistola lui Pavel către Romani, un cuvânt foarte cunoscut nouă, cuvântul Domnului pentru fiecare dintre noi, ne vorbește astfel. Dragostea să fie fără prefăcătorie. Fii-vă groază de rău și lipiți-vă tare de bine. Iubiți-vă unii pe alții cu o dragoste frățească, în cinste, fiecare să dea întâietate altuia. Amin. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Amin. Zic de la început ca Dumnezeu să-l binecuvânteze pe micuțul Ezra, să binecuvânteze familia Cârdei în întregime, să binecuvânteze Dumnezeu bunicii, pe cei prezenți, pe cei plecați la muncă, pe cei care au găsit plăcere în dimineața aceasta să fie cu Sammy și cu Julie, alături de micuțul Ezra la închinare. Ezra, un nume interesant, am o restanță față de el, aveam câteva puține gânduri legat de Ezra. Ezra este un nume foarte cunoscut din Vechiul Testament. Ezra este considerat unul dintre părinții iudaismului. Este din spița de neam al lui Aaron, pe linia lui Fineas, al lui Tzadok, așadar putea fi preot, este dintr-o spiță de neam preoțească. Se remarcă în Scriptură, Scripturile îl pomenesc ca fiind preot, ca fiind cel care a făcut legătura sau care face legătura între poporul lui Dumnezeu și Dumnezeu și e una dintre responsabilitățile de maximă importanță de a fi acea punte între Dumnezeu și poporul lui Dumnezeu. Dar în același timp, ceea ce impresionează la modul în care îl prezintă Cuvântul lui Dumnezeu este nu numai că e un preot, ci el este un scrib, dar un scrib era mai mult decât un simplu copist în vremea de atunci, era un scrib în sensul de om al cărții, era un om calificat ca să dea învățătură, să predice, și ceea ce e mai important, să interpreteze Scripturile, pasajele din Sfânta Scriptură. El este cel care pare să fie responsabil de cărțile cronici, Ezra, și dacă ne uităm către canonul Vechiului Testament, știm că el este responsabil de modul în care arată canonul Vechiului Testament. Un om care făcea slujirea aceasta preoțească, dar era pasionat de carte, de Cuvântul lui Dumnezeu. Este mare lucru să îmbini slujirea cu iubirea de Scriptură, de Cuvânt al lui Dumnezeu. Omul acesta, în versetul pe care l-am citit din capitolul 7 din Cartea Ezra, spune Cartea Sfântă că își propusese să adâncească, adică să înțeleagă Cuvântul lui Dumnezeu. Urmează apoi un cuvânt acolo, zice, nu numai că își pusese pe inimă să adâncească, să înțeleagă Cuvântul lui Dumnezeu, dar își pusese pe inimă să împlinească Cuvântul lui Dumnezeu și după ce înțelege, împlinește și după ce împlinește, face al treilea pas, anume acela al încredințării mesajului scriptural mai departe. Și dacă vă uitați în Cuvântul lui Dumnezeu, vedeți că Ezra, acest slujitor post-exilic, este cel care pune umărul la restaurarea lucrării lui Dumnezeu. Poporul era împrăștiat, venise după exil, venise după o perioadă de robie și Ezra este cel care face lucrarea aceasta de preot, dar în același timp face o lucrare prin care aduce înapoi poporul lui Dumnezeu la Cuvântul lui Dumnezeu. El este pasionat, el este preocupat de Scriptură, de Cuvânt, de învățătura lui Dumnezeu, caută să o înțeleagă, dar nu o păstrează doar pentru el, caută să împlinească ceea ce înțelege, dar nu păstrează comoara aceasta ascunsă, nu învelește în ștergar să o ascundă, ci apare în fața poporului și transmite mesajul acesta, transmite Cuvântul lui Dumnezeu. Ezra
impresionează prin preocuparea lui față de cuvânt, Ezra impresionează prin pietatea lui, prin modul pios în care a trăit, prin rugăciune, un om dedicat închinării, rugăciunii și automat în momentul în care te apropii de învățătură, de cuvântul lui Dumnezeu, învățătura te direcționează către închinare. Nu are cum altceva să se întâmple. Automat învățătura, cu cât înveți mai mult despre Dumnezeu, cu cât înțelegi mai mult din cuvântul lui Dumnezeu, automat te smerești înaintea lui Dumnezeu și îți pleci genunchiul și îți pleci inima înaintea lui Dumnezeu, pentru că învățătura sănătoasă duce la o închinare sănătoasă înaintea lui Dumnezeu. Ezra, el face slujirea aceasta preoțească, dar este un om pasionat de cuvântul lui Dumnezeu, un om pasionat de cuvântul lui Dumnezeu, un om care trăiește în pioșenie, închinare, post, vedem lucrul ăsta în cărțile Ezra, Neemia. Și încă un lucru foarte interesant, un om care este preocupat de puritatea poporului lui Dumnezeu. Într-adevăr, partea aceasta este un pic complicată, jale mult, lacrimi, e acea despărțire de femeile străine. Din cuvântul lui Dumnezeu cunoașteți acel episod în care Ezra zice: ați amestecat, ați întinat poporul lui Dumnezeu. Și omul acesta, pasionat de cuvântul lui Dumnezeu, preocupat de starea lui personală, de relația lui cu Dumnezeu, caută să facă apoi curățenie în poporul lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe noi, cei care înțelegem cuvântul Domnului. Să ne binecuvânteze Dumnezeu cu dorința de a împlini. Noi înțelegem destul de bine. Înțelegem destul de bine cuvântul lui Dumnezeu. Problema este la împlinire și iarăși avem o mare problemă la încredințarea mesajului pe care l-am primit, încredințarea mesajului către generațiile care vin după noi. De aceea, în dimineața aceasta, zic ca Dumnezeu să-l binecuvânteze pe micuțul Ezra, să binecuvânteze tata, bunicul și străbunici și cine mai rămas în viață, nepoți, strănepoți, să binecuvânteze Domnul, să facă Domnul ca lucrarea lui să propășească prin viețuirea lui Ezra. Amin. Voce are, volum are, Domnul să fie lăudat în toate. Amin. Citit am în dimineața aceasta încă un verset, încă două versete din Romani. Din Romani e o epistolă mai teologică, dar extrem de dureros, de practică. Da, e multă doctrină, dar este și practică. Și în dimineața aceasta, versetele pe care le-am citit vorbesc despre dragoste, despre dragostea credinciosului, acea piatră de temelie pentru purtarea noastră a fiecăruia. Da, noi vorbim de uneori și uităm că înțelegerea noastră, că schimbarea noastră a faptelor noastre pornește din interiorul nostru. Da, uneori zice, măi frate, zi la sora să nu mai poarte cu tare lucru. Zi la sora, frații vin la mine, da? Zi la cu tare să nu se mai îmbrace așa. Noi putem zice, noi putem spune, noi putem face. Dar aș vrea să înțelegem un lucru, că schimbarea pornește din interior. Schimbarea pornește din interior și există acea roadă a Duhului Sfânt, acea roadă pe care o poate produce doar Duhul Sfânt al lui Dumnezeu în viața noastră, anume dragostea. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu este cel care rodește și care face ca noi, la rândul nostru, să fim plini de dragostea pe care o dă Dumnezeu. Și spun aleluia! Noi prin forțele noastre, prin abilitățile noastre, prin studiul nostru biblic, prin acribia noastră, prin modul în care ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu, noi prin veleitățile noastre, abilitățile noastre, noi prin capacitățile noastre, prin ceea ce suntem noi, noi nu putem să iubim în vecii vecilor dacă nu ne naște din nou Dumnezeu, dacă nu lucrează Duhul Sfânt al lui Dumnezeu în viața noastră. Dom'le, nu-L pot suferi, ce să-L mai și iubesc? Și Pavel vorbește adunărilor din vremea de atunci, adunări care noi suntem puțin nostalgici și ne uităm, zice, uite ce viață de huzur, ce frumos era în biserica primară și am selectat anumite pasaje și le-am luat pe sărite și spunem, uite ce frumos, toți erau plini, erau nelipsiți la casa Domnului, dar uităm pasaje întregi și uităm motivul pentru care au fost scrise epistole întregi, pentru că bisericile mereu și mereu și mereu și mereu au fost frământate de ceea ce se întâmpla. Și Pavel scrie o epistolă către cei din Galatia și zice, roada Duhului dimpotrivă este. Și din start,
vine cu o conexiune de maximă importanță. Conexiunea aceasta către Duhul Sfânt. Anume, Duhul Sfânt este Cel care rodește, care face ca noi la rândul nostru să rodim dragoste, să iubim la rândul nostru. Petru scrie și el o epistolă și scrie o epistolă unor biserici, unor credincioși care erau destul de frământați și zbuciumați în vremurile de atunci și Petru îi cheamă, îi atenționează cu privire la sfârșitul tuturor lucrurilor și la un moment dat le zice, mai presus de toate să aveți o dragoste fierbinte unii pentru alții, pentru că dragostea acopere o sumedenie de păcate. Ceea ce transmite Apostolul Petru este că înaintea oricărei slujiri, înaintea oricărui sacrificiu pe care l-ai face, trebuie să iubești. Da? Orice faptă ai face, orice bănuț îl dai, orice binefacere pe care o faci, să faci din dragoste. Adică mesajul este să nu-l faci din ambiție, din egoism, din ambiții prostești sau știu eu, pentru a fi promovat sau lăudat. Să faci din dragoste. Doamne, stăpânește-ne prin Duhul Sfânt pe fiecare dintre noi. Doamne, copleșește-ne cu Duhul Tău cel Sfânt. Doamne, iartă-ne pentru ori de câte ori am rodit firesc și n-am rodit duhovnicește. Doamne, ai milă de noi. Pavel scrie unor cetățeni elevați la Roma, capitala, erau bani mulți, erau bani, acolo erau centru, era centru financiar în vremea de atunci și credeți-mă că aveau oameni și bogați în biserică și intelectuali din vremea de atunci, frecventau biserica de la Roma, era centru universitar, era centru banilor, unde sunt banii, este și școala. Și Pavel le zice, vorbind despre purtarea lor, le vorbește în versetul 9, zice, dragostea să fie fără prefăcătorie. Anume, roada aceasta pe care o dă Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, roada aceasta să fie caracterizată de sinceritate. Provocare pentru dumneavoastră. Ați fost vreodată nesinceri? Păi frate, ce întrebare asta, că dacă știam nici nu veneam azi la adunare. Ați fost vreodată? Da, am fost. Și Dumnezeu să mă ierte și să ne ierte Dumnezeu pe toți, ori de câte ori, ne-am dat dreptar alții. Vă amintiți episodul din Scriptură? Zice, intră nevasta lui Ieroboam, pentru ce te dai drept altă. Da? Dumnezeu care privește în spate și care spune, de ce spun lucrul ăsta? Pentru că în firea noastră, noi știm cum ar trebui să fim. Noi știm că ar trebui să iubim pe aproapele nostru, ca pe noi înșine, noi știm că ar trebui să iubim chiar pe dușmani, noi știm că, dar noi nu reușim să iubim pe frații noștri, da? Și atunci, care este soluția de scăpare? Să simulezi că iubești? Pace, sora. Pace, frate. Ce bucurie că ați venit la noi. Măi, cine l-a adus pe ăsta? Iubite frate, iubită soră. Ceea ce spune Apostolul Pavel nu-i nimic nou, nimic nu-i nou sub soare. Pavel îi cunoștea, îi știa, avea o relație destul de personală cu ei. Pe mulți îi pomenește pe nume și zice, dragostea să fie fără prefăcătorie. Adică vorbește de sinceritate, nu fățărnicie, nu falsitate, nu fariseism. Care era problema Domnului Iisus cu cei din vremea? Dar nu e neapărat că erau religioși. Erau una dintre cele mai înguste partide, erau cei mai meticuloși când vine vorba de lege, de împlinirea cuvântului lui Dumnezeu. Și zice, nu prea stați bine la ceea ce spuneți. Și Domnul să ne ierte pe fiecare dintre noi, ori de câte ori, nu împlinim ceea ce înțelegem din cuvântul lui Dumnezeu, ba mai mult spunem altceva decât ceea ce înțelegem din cuvântul lui Dumnezeu. Zice, fără înșelătorie, neipocrită. Zice, Dumnezeu, să fie fără ipocrizie dragostea asta. Adică să nu fie altfel de cum este, să nu fie prefăcută. Era o exprimare foarte la mod în vremea de atunci, erau acei actori care jucau acele piese de teatru și când voiau să exprime oarecum sentimentele personajului din vremea de atunci, purtau o mască, o mască care trebuia să exprime sentimentele de atunci. Uneori, parcă, nu știu, probabil știți că la un moment dat s-a dat o lege ca la Veneția să nu se mai intre în biserici cu mască.
carnavalul de la Veneția și intrau oamenii cu mască. Și atunci a venit o circulară de la cult și a zis, dom'le, nu mai intrați cu măști în biserică. N-ar fi rău și în vremea de astăzi, dar probabil ne-a speriat unii de alții. Nemachiați spiritual, demachiați spiritual, da? Nu ne-a mai recunoaște. Domnul să se îndure de noi. Da, zice, fără falsitate și atinge un aspect, anume cel al ingeniozității omului, a creștinului, de a mima, de a falsifica virtuțile. Da? Putem mima dragostea, că iubim, putem mima bucuria, da? Smile face, intrăm așa de bucuroși, dar mai noi știm înăuntru nostru. Pacea, intri, Domnule, așa, pace, zici că levitează și el e frământat și zbuciumat. Da? Putem mima. Multe lucruri le putem imita. Acum Pavel zice, dragostea să fie sinceră, fără de prefăcătorie. Adică exteriorul nostru, dacă e exterior de credincios, iubitor, într-adevăr, interiorul să fie și el la fel de drăguț, de bun și de amabil. Domnul să ne ierte ori de câte ori am mimat bunătatea sau dragostea. Chiar la un moment dat cineva se ruga și zicea, Doamne, iartă-mi faptele cele bune. Doamne, iartă-mi faptele cele bune. Cum adică, Doamne, iartă-mi cele... Doamne, lasă că face bine, lasă așa, zice. Nu, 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 problema este ce anume motivează în spate. Fratele slujește, slavă Domnului, întrebare, ce anume îl motivează în slujirea aceasta? Fratele s-a sacrificat, a făcut... Întrebare, ce anume îl motivează în sacrificiul acesta, în jertfa aceasta? La un moment dat, Pavel zice celor din Corint, care erau mult vorbitori și ei și umblau după toate darurile din vremea de atunci. Și zice, umblați voi după darurile astea, dar eu am să vă arăt o cale nespus mai bună. Care era calea aia nespus mai bună, care soluționa problemele bisericii, care era mereu în competiție și în conflict? Calea era a dragostei. Zice, pot să-mi dau trupul să fie ars. Da? Zice, poate să fie trupul ars, dar dacă n-am dragoste... Dacă noi iubesc. Dumnezeu să ne umple cu dragostea Lui, Dumnezeu să ne copleșească cu Duhul Lui Cel Sfânt și dragostea noastră să fie acea dragoste sinceră, neprefăcută. Da? Era o cântare, cred că fratele Niculiță Moldoveanu o compusese, o cântare care spunea, vreau să iubesc pe frații mei, da, cu tot ceea ce sunt, cu tot ceea ce am să iubesc pe frații mei, da? Domnul să ne înțelepțească în privința aceasta, dragostea să fie fără prefăcătorie, adică dragostea să fie sinceră. Încă un cuvânt care apare în cuvântul citit, zice în versetul 9, fie-vă groază de rău și lipiți-vă tare de bine. Expresia asta de groază e un termen foarte puternic pentru ură. Da, păi vorbim despre dragoste sau despre ce vorbim? Interesant cum le așează Pavel, vorbește despre dragoste, dar dragostea aceasta nu exclude ura. Ce anume urăște unul care iubește? Păi noi am spune, păi dacă el are Duhul Sfânt, înseamnă că iubește pe toate și pe toți și egal, da, zice, nu, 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 el iubește, are acea dragoste care vine prin Duhul Sfânt, care rodește în urma umplerii cu Duhul Sfânt, dar în același timp, tot duhovnicește, el urăște, detestă, el are o silă față de ce anume, urăște el sau privește cu groază la tot ceea ce este, la tot ceea ce este rău. Ce înseamnă? Înseamnă că dragostea nu este indiferentă. Da, e mult, foarte ușor, e foarte lejer să fii indiferent. Eu iubesc și atât, nu mă interesează absolut nimic. Indiferența nu este dovada dragostei. Zice, dragostea are și o dimensiune intolerantă, total diferit de ceea ce ni se spune mass media. Da, cunoașteți propaganda LGBT și toată povestea asta. Nu, dragostea are și o dimensiune intolerantă. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că dragostea aceasta, sinceră, urăște sau detestă, dragostea este silă de tot ceea ce este rău. Da.
ce înțelegem, să-L iubești pe Dumnezeu înseamnă să detești răul, să-L privești cu groază, să înțelegi că răul este dușmanul lui Hristos. Da? Legătura noastră a creștinului este cu Dumnezeu, o legătură foarte strânsă, și pentru că urâm răul, ce facem? Iubim binele. De aceea legătura noastră este foarte strânsă cu Dumnezeu, de aceea legătura noastră este foarte, foarte strânsă cu binele și căutăm să facem binele. Dumnezeu să ne ierte, ori de câte ori în acțiunile noastre am făcut răul și poate sub haina sfintelor intenții am făcut rău. Doamne, iartă-ne! Da? Dragostea este sinceră, dar dragostea are acea dimensiune a silei care îi urăște, care nu este indiferentă, este direct implicată, iubește binele, dar detestă și privește cu groază tot ceea ce ține de rău. Da? Avem ură față de rău, dar avem un zel aparte față de bine, vorbim despre un prezent continuu, starea aceasta de a urâ răul este o acțiune de viață. Și în primul rând, starea aceasta sau relația aceasta de groază față de rău pornește de la mine însumi. De la mine însumi, apoi sunt atent la ceea ce se întâmplă în casa mea, apoi sunt atent la ceea ce se întâmplă în familia mea, apoi sunt atent la ceea ce se întâmplă între vecinii mei, sunt atent la ceea ce se întâmplă în adunare, sunt atent la ceea ce se întâmplă în Suceava, sunt atent la ceea ce se întâmplă în țărișoara noastră. Noi suntem uneori cu valorile total inversate și suntem foarte atenți și foarte preocupați dintr-o dată să scoatem răul din casa ălălalt și dacă cineva ne-a disciplinat sau ne-a zis cineva vreodată ceva, automat trebuie să-i arătăm, să-i demonstrăm că el este mult mai rău sau dacă nu el este mai rău, măcar cineva din neamul lui să-i arătăm că e la fel de rău sau dacă nu mai găsim noi o familie, două, trei din adunare, să le spunem pe mine, dar uite și pe ăia. Nu, în primul rând, eu. Și dacă ne uităm în Scriptură, în Cuvântul lui Dumnezeu, Cuvântul lui Dumnezeu zice, Doamne, ai milă de mine păcătos. Doamne, eu sunt la păcătos. Doamne, da? Și spune Cartea Sfântă că omul s-a dus acasă socotit, neprihănit. Era însă unul acolo care avea grijă la lorlalți. Îi luase și începuse să-i cearnă. Curvari, nedrepți, hrăpăreți, ca vameșul ăsta. Și Dumnezeu, care știe bine matematică și se pricepe bine să socoată, zice, s-a dus acasă socotit, neprihănit. Slavă lui Dumnezeu care vede în lăuntru nostru. Acum, ca mesaj pentru noi, noi suntem cei care căutăm să ne alipim tare de bine. Dacă vezi că cineva face binele, caută să-l ajuți. Dacă vezi că cineva face răul sau vrea să facă rău sau depune efort și cheltuie energie și resurse să facă rău, să știi că nu-i de la Dumnezeu. Să știi că nu-i de la Dumnezeu. Dragostea să fie fără prefăcătorie, să fie sinceră. În același timp, dragostea mă îndeamnă să mă lipesc de bine și să fac bine. Dumnezeu să ne ajute ca biserică să facem bine, amin, să facem binele și să ne alipim de binele acesta. Da? Să fugim de tot ceea ce ni se pare, de tot ceea ce ni se pare rău. Există o altă exprimare frumoasă în Cuvântul lui Dumnezeu. Iubiți-vă unii pe alții cu o dragoste frățească. Da? Există acea similaritate a relaționării din biserică, în trupul lui Hristos, ca dintr-o familie. Da? Nu știu câți dintre dumneavoastră aveți frați. Dar e frumusețea relaționării frățești. Dom'le, poți să te însori, n-ai cum să-l uiți pe frate tu. Ăla care ți-o purta papucii sau ăla căruia i-ai purtat tu papuci. Ăla cu care ai fost la furat cireșe sau ai fost la scaldat sau ăla cu care te-ai bătut în fiecare zi la masă, cum am eu vreo doi. Nu poți să-i uiți, da? Zice, dom'le, sângele, apă nu se face. Există frumusețea părtășiei și spune, dom'le, ea este sora mea, ea este fratele meu. Dom'le, există acea relație intrinsecă, acea legătură de sânge, acea unitate a familiei. Da, câteodată soțiile zice, bă, mătușă, neamul vostru, să vă adunați, vă întâlniți, sau, apar mofturile. Dar trebuie să înțelegi, dom'le, e frate meu, dom'le, e soră mea. Da. Zice, dom'le, uite, la neamul lui, n-am frați, suroream, dar frați n-am. Ar fi fost interesant. Ar fi fost interesant. Mai încă unul ca mine și
aveau amic de lucru bun. Există frumusețea părtășirii din familie. De asta, unde sunt mai mulți copii, acolo cred că înțeleg lucrul ăsta. Nu neapărat că au mai mulți bani sau că stau mai bine din punct de vedere financiar, dar există frumusețea părtășirii în familia unde sunt mai mulți copii. Da? Pavel cunoaște vremea de atunci, familiile erau mai mari și zice, iubirea asta să fie asemenea sau similară relației din familia sănătoasă. Să-ți iubești frații de credință, aidoma, așișdele, folosesc intenționale regionalisme, araisme, adică la fel, în mod identic, copy-paste, da? Cum iubești pe frații tăi din adunare, așa să iubești, sau invers, pe cei de trup să iubești la fel pe cei din adunare. Ce frumos ar fi! N-ar mai fi nevoie de ședințe cu, nu știu de care, cu, da. Asemenea, dragostei dintre membrii familiei, caldă, familială, da, biserica, un fel de familie a lui Dumnezeu. Mai cântăm noi câteodată, dar mă tem să cânt. Suntem o familie unită. Nu știu ce a gândit cel care a compus cântarea asta. Un tip optimist. Da, suntem o familie unită. Doamne, dă! Doamne, ajută! Dar de noi, din noi atârnă. Există o abordare foarte interesantă. În proverbele românești există o exprimare care zice, domnule, mai aproape cămașa decât haina. Da, ce presupune lucrul? Să avem o dragoste frățească și suntem interesați în relaționarea asta noastră cu dragostea frățească, pentru că nu e așa, cămașa este mai aproape decât haina. E o exprimare în Cuvântul lui Dumnezeu care spune, domnule, suntem atenți, dăm întâietate fraților, avem o abordare, da, dacă am de reparat ceva, da, prioritar au firmele fraților. Ar trebui, deși sunt frați care spun, domnule, cu frații numai la cântașul l-a rugat Dumnezeu cu mila. Acum, Domnul să binecuvânteze relațiile frățești, acele relații sănătoase. M-am bucurat în dimineața asta să văd aici prietenii familiei cântând și Domnul să-i binecuvânteze și Domnul să binecuvânteze orice relație de prietenie. Da? Mă uit așa la mormântări, la priveghiuri. Îți dai seama că sunt frați care țin la frați, care iubesc frații și care sunt prezenți acolo. Da? E acea părtășie care nici moartea nu o desparte. Da, pentru că relația noastră de prietenie nu se încheie la prima supărare că o ieșit el de două ori în plus la amvon și eu n-am prins anul ăsta nimic. Nu se încheie relația noastră de părtășie că el a spus poezie și eu n-am spus poezie, că el a cântat și eu n-am cântat, că el și-a luat mașină neagră și a mea e abia roz sau verde sau roșie sau știu eu ce alte culori am avea noi. Relațiile noastre de prietenie nu ar trebui să se întrerupă, să se destrame din pricina lucrurilor care pierd odată cu întrebuințarea lor. Există ceva în noi ca frați. L-avem pe Hristos. Sângele lui Hristos ne curăță, ne curățește. Sângele lui Hristos este cel care ne-a adus împreună. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu este cel care ne animă, care ne așează împreună, care a pus viață în noi, care rodește prin noi și în noi prin Duhul Sfânt. Duhul Sfânt este cel care ne face să iubim. Vă puteți imagina veșnicia și eternitatea petrecută împreună, noi cei care suntem aici? O eternitate cu ăștia din adunare, vă puteți imagina? Toată lumea e entuziasmat. Toți sunt bucuroși. Frate, așa de entuziasmat gătește și hai acasă. Uitați-vă la adunări pe unde mergeți, la biserici. Dacă vedeți că s-a încheiat slujba și n-ai apucat să ajungi la ușă, că deja toți au ieșit din adunare, toți se bucură de părtășie acolo. Da. Mă bucur aici când stau frații și stau la povești și au încheiat aici și se mută în hol și din hol pe trepte și de pe trepte în curte și apoi mai stau de vorbă până și mai rău e de ăștia care blochează pe ceilalți, ăștia apropo care știți că sunteți mai povestitori așa, fiți atenți unde parcați mașinile ca ăia care sunt mai flămânți și se grăbesc acasă să poată pleca, da? Da, există o relație a dragostei, acea dimensiune extrem de practică. Da, sinceră. Silă de rău, de tot ceea ce înseamnă să faci rău. Dar există acea similaritate a familiei, acea similaritate a relaționării
frățești, da, cu discriminarea pozitivă, dacă mi este îngăduită, creștinii, dacă ne uităm prin Galateni 6 cu 10, creștinii au prioritate în relaționarea noastră. Dom'le, mă caută frații, mă duc la întâlnire cu frații. Și mai apare o dimensiune pe final, în ce se fiecare să dea întâietate altuia. Vorbim despre smerenie, nu despre fală. Ideea este de întâietate, de a da prioritate altora. Ce presupune asta? Să nu se înghesuie, să prindă locul cel mai bun. Să cauți să cinstești pe ceilalți, să-i respecti pe ceilalți și nu pe tine. Nu pe tine, nu pe ai tăi, nu neamul tău. Asta nu înseamnă că ceilalți sunt mai înțelepți decât tine, dar cine învață cuvântul lui Dumnezeu este că trebuie să te porți sau să presupui că frații tăi sunt mai buni decât tine. Să te porți ca și cum ei ar fi mai buni decât tine. Nu că n-ai ști tu, nu că n-ai putea tu să-i zici vreo două, cu siguranță. Da, există dragoste sinceră. Dragostea sinceră ne îndeamnă la smerenie. Ce presupune smerenia? Smerenia presupune să dăm întâietate fraților. Nu e așa că am rezolvat multe lucruri. Vă dați seama cum ar arăta alegerile de comitet? Poftiți, ba tu, ba celălalt. Cum ar arăta? N-ar mai fi nimeni în comitet. Sau toți am fi. Toți. Foarte frumos. Realitatea este că doar Duhul lui Dumnezeu este Cel care ne poate transforma. În dragoste, dați-vă întâietate în slujire. Asta presupune că slujesc toți, dar pe rând, fără supărări, fără lacrimi. Dumnezeu să binecuvânteze adunarea din loc. Să binecuvânteze Domnul pe toți cei care slujesc, mai mult sau mai puțin vizibil. Sunt mulți care slujesc, foarte puțin se văd în față. Domnul să răsplătească tuturor celor care slujesc în toate departamentele astea, care fac lucrarea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu care vede în ascuns va răsplăti fiecăruia. Dar mai presus de toate lucrurile să avem o dragoste fierbinte. Acolo unde n-am iubit, acolo unde am spus vorbe care nu sunt după voia lui Dumnezeu, acolo unde am făcut fapte care nu sunt după voia lui Dumnezeu. Haideți să venim înaintea Domnului și să spunem: Doamne, iartă-mă! Doamne, ai milă de mine, păcătos. Doamne, copleșește-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. Doamne, ajută-mă să pun frâu vorbirii mele, glăsuirii mele, gândirii mele. Doamne, ajută-mă să trăiesc și orice faptă, orice lucrare pe care o fac, să o fac din dragoste. Aleluia, lăudat să fie numele Domnului. Binecuvântată să fie Maranata și toți cei care sunt împreună cu noi în dimineața aceasta. Amin. Amin.